Salutare băieți! Biletul zilei din eSports vă este prezentat de Pontul Zilei. Avem parte de două dueluri disputate în evenimentul Pinnacle Cup ediția a 4-a și începem mai exact cu AGO vs K23. Avem parte de un meci echilibrat, vedem și statisticile. 57% pentru șanse pentru victorie echipă gazdă, respectiv 43% pentru oaspeți. Distanța în clasamentul global este una foarte, foarte apropiată, 33 respectiv 31, așadar avem parte de două echipe aflate la un nivel similar. Vedem și forma este una mai bună pentru gazde, însă oaspeții au demonstrat de multe ori faptul că sunt o echipă puternică și au o forță ofensivă excelentă. Și continuăm cu cel de-al doilea duel, care este un meci disputat între două echipe ce se află la o distanță destul de mare în clasament, mai exact echipa gazdă pe locul 35, în timp ce oaspeții pe locul 50. Așadar vorbim de taiere diferite. Să trecem un pic și pe statistici pe mapă. Observăm că Apex domină la acest nivel toate hărțile, mai puțin două dintre ele. Forma echipelor cu 4 victorii pentru oaspeți în ultimele 5 echipe, respectiv 2 victorii pentru gazde. Totuși echipa gazdă este echipa mult mai experimentată din acest duel. Așadar, biletul ne oferă o cotă de 2.14 și avem meciurile peste 24.5 runde în meciul dintre AGO vs K23, respectiv victorie Apex. Baftă la pariuri!